Bună seara, eu vă sunt bucuros astăzi să fiu în ospiție la dumneavoastră. În primul rând vreau să vă mulțumesc, deoarece Ieloveniu a devenit foarte activ în ultima perioadă, datorând implicării dumneavoastră. Noi propunem un proiect de lege foarte clar, 5% din vânzarea țigărilor și alcoolului să meargă în cont direct pentru susținerea tineretului și sportului în toată țara. Merge vorba de 380 de milioane de lei pe an. Noi cerem să fie anulată imunitatea la toți deputații în Parlament. Dacă noi ne ducem să facem lege, să ajutăm oameni, pentru ce deputații în Parlament au nevoie de imunitate? Dacă lichidăm toate administrațiile raionale din țară, fiecare sat din Ieloven o să primească bani pentru o infrastructură egal, conform numărului de locuitori și câți metri pătrați are localitatea. Dacă noi nu reanimăm în primul an școlile profesionale tehnice, ca să producem 10 de mii pe an de specialiști, de sudori, lemnari, croitoriese și alte specialități, noi n-avem cum să pornim cu fabricile și uzinele. Pentru fiecare cetățean care muncește în diaspora și transferă în Republica Moldova 300 de mii de euro pe lună, odată 5 ani omul se poate gratis de vama un automobil până la 3.000 de centimetri cub motorul și până la 20.000 de euro să fie prețul. Eu consider că toate indemnizările, toate ajutoarele le includem în pensia minimală și să crească pensia minimală. Îi coborâm pe șit la 100.000 de lei în jos și ați vedeți pensia minimum 2.000 de lei o să fie pe lună. Gostul înainte era Constituție pentru fiecare producător. Laptele lapte, carnea carne. Eu cum mă uit acum, îmi uit la dumneavoastră, așa să mă și peste 5 ani. Că eu știu că o să facem treabă bună și lucruri frumoase. Mulțumesc, Ieloveni! Votăm blocul electoral Renato Usatăi. Suntem cea mai puternică echipă. Puterea e în adevăr.